Bună și bun venit în ultimul vlog, înainte de Vlogmas, adică și al lunii noiembrie. Acesta va fi un mic proiect, nu va fi lung nici videoclipul și sper că nici proiectul, pentru că oricum îmi va lua mult timp să îl fac acest proiect, deci va fi pe toată perioada, eu știu, cât am de decupat, pentru că acest videoclip se axează pe decupajele din reviste. Dar, înainte, vreau să vă mulțumesc pentru feedback-ul minunat pe care l-am avut la vlogul anterior. Și chiar dacă nu mă simt așa în stare pentru vlogmasul acesta, o să încerc din răzputeri să îl fac. Așa că o să întorc camera și o să vă arăt care este nou proiect. Pentru tăieturile din ziare, după cum știți, și din reviste, făcusem anul trecut, cred, acest dosar. Și din păcate, toate aceste dosare pe care le pusesem în el s-au rupt, așa că toate chestiile astea sunt peste tot. Și deși îmi plăcea sistemul, faptul că se adună toate aici în partea asta de jos și practic cădeau așa, e destul de complicat de folosit și nici nu pot să le iau pe toate la Pitești sau când plec pe undeva, așa că m-am gândit la un nou sistem. Am văzut, am clasoarele acelea de fapt cu timbre și acelea au fost ceea ce m-a inspirat să încerc ceva nou. Nu știu dacă o să funcționeze, dar eu o să-l încerc. Am făcut câteva exemple și anume am lipit, am tăiat punguliță, dar mi se pare destul de subțire și așa foarte moale, așa că nu știu cât va rezista chestia asta și am lipit cu pistolul de lipit. Inițial lipisem cu acest silipici care e horror, deci nu vi-l recomand. Nu asta a lipit, așa că am relipit cu pistolul de lipit. Natasha de la Treasure Books mai face chestii din astea și ea le coase. Da, sincer, nu toată lumea are mașină de cusut și nu toată lumea vrea să coasă. Așa că așa arată cele câteva cu pungă din aceea mică pe care am tăiat-o, și mai mari și mai mici. Dar o să le pun în chestia asta, însă am și dosar. Și mă gândeam să le pun și în acest dosar. Acum, care e fața, care e spatele, nu știu. Aici. Acum însă nu știu dacă vor intra. Pentru că intră. Ca să nu îmi zboare de aici. Dar o să văd. Însă am mai multe opțiuni. O să vă arăt și opțiunile. Poate vă inspiră, nu știu. Nu vrea. Opa. S-a prins în lipiciul acesta. Opa, va și ieși de aici. Da, deci nu știu dacă ăsta va fi sistemul cel mai bun. Hai, intră acolo. O să văd. Și mi-a plecat chestia asta de aici. Așa că o să mă gândesc cum le mai pun. O altă variantă ar fi chestia asta pe care am primit-o cadou de la Ruxey și este de la Jumbo. Și mă gândeam să pun și în ea.
dar o să văd. Însă, pentru tot proiectul ăsta, am ales chestii din astea de plastic în care au fost sticăre și tot felul de nebunii și ăstea au celofanul acesta mult mai tare. Așa că o să-l tai și o să fac bucățele. Poate trebuia pe carton, dar nu știu, o să văd. Însă clasoarele acelea, că m-am uitat și la clasoare, sincer, clasoarele acelea sunt foarte scumpe. Mai e o variantă să fac și cu carton sau hârtie în loc de celofanul ăsta. Și poate o să fac și cu hârtie, ca să vedem cum iese. Încercăm toate posibilitățile. Eu am hârtii din acestea vechi pe care le-aș fi aruncat, dar sunt scrise doar pe o parte. Așa că pe partea aceasta cu alb o să pun ce imagini am. Adică pe asta o să pun acest celofan. Problema e că îl vroiam mai lung. Da, nu contează. Poate e mai bine să fie mai scurt. Ok, o să-l tai. O să fac și cu două benzi din astea și cu 3. Cu una, sincer, nu cred că are rost, pentru că acelea mari le-am puse în țiple, în folii din acestea. Dar acestea sunt două, cu două astfel de benzi și, sincer, hai da, mă enervează chestia asta de la pistolul de lipit de numai. Sincer, prin astea se vede. Și astea sunt mult mai groase decât foițele acelea. Și o să fac și cu 3, deși cu 3 am mai multe, dar vreau să fac și cu 3. Și apoi, după ce o să tai toată chestia asta, o să fac și cu hârtie, pentru că am și hârtie. Nu știu cât vedeți, sper că vedeți. Chestiile astea nu erau chiar foarte bine întinse, dar oricum vor sta presate, așa că nu îmi fac griji. Și pe acesta l-am făcut cu 4 benzi din astea.
V-am zis că nu le-am tăiat perfect. Asta este. Oricum e un sistem pe care vreau să-l încerc și dacă nu mi este bun, asta este, l-am încercat, dar nu vreau să fie chiar foarte perfect pentru că nici noi nu suntem perfecți. Așa că, sincer, sper să meargă. Clasoarele acelea sunt foarte scumpe, așa că nu o să dau banii pe ele. Mai bine prăpădesc, oricum am hârtiile acestea și cred că toată lumea are hârtii pe care le-a folosit doar pe o parte sau chiar și acelea, cred că merg acelea folosite. De ce nu? Oba, aici s-a lipit. Așa, iar acum vreau să fac cu... asta a rămas, ok. Vreau să fac cu carton și mi-am adus, să punem pistolul aici, mi-am adus chestiile astea, care sunt și ele tot de la diverse stickere și chestii. Problema e că aș vrea ceva mai mare. Asta de la ce e unul? Asta nu. Asta nu, asta nu. Dar cred că astea. Că m-am gândit că dacă aș folosi hârtie, poate nu ar fi atât de puternică încât să reziste. Nu știu ce să zic. Să desfac asta, ok. Astea sunt micuțe. Eventual aș putea să fac și micuțe, dar nu. Nu, pentru că vreau să nu folosesc chiar atât de multe hârtii și oricum dacă le iau cu mine nu vreau să aglomerez, să am în bagaj. Adevărul că atunci când nu am dosarul ăsta cu mine, aveam un ditai geamantanul plin numai cu dosarul ăsta și încă 3 chestii și mă cam enerva, sincer. Așa, aș vrea să fac, de exemplu, pe o parte, pe o pagină flori, pe o pagină obiecte mari sau obiecte mici sau oameni. O să, dacă îmi găsesc creionul, am găsit. Sincer, nu o să fac cât, să vă dau și dimensiuni dacă e. Nu aș vrea să fie foarte mari pentru că vreau să le văd. Cam 3 cm. Și să vină unde? Aici. Ok. Atunci chestia asta, nu știu dacă taie carton. Sincer, cred că mai degrabă o să tai cu cel mare pentru că ăsta sigur nu va tăia. A tăia și ăsta. Asta o să-l păstrez pentru că o să-l folosesc în jurnal. Unde e capătul? În fine. Și cred că și ăsta va fi la fel de lung. Da. Oh, perfect. Și atunci o să tai și o să păstrez chestia asta cu cercul.
pentru că poate fac ceva, nu știu, ceva cu o fereastră și arată bine cerculețul ăsta. Ok, deci am câteva, o să încerc câteva și așa și apoi o să încep să pun, de fapt de ce am pus asta, că îmi trebuie. O să încerc să pun tăieturile pe care le am, o parte, să vedem dacă ne convine sistemul. Okay. Am 7 din astea, așa că o să fac unul cu 3 și unul cu 4. Și o să încep de aici de jos. Să-mi spuneți dacă aveți așa ceva sau dacă ați văzut. Dacă ați folosit sistemul ăsta. Așa arată cea cu 3 și așa arată aceasta cu 4. Problema e că va trebui să le las să se usuce astea. Și o să încep să pun în acestea, să vedem cum stau toate tăieturile. Am florile acestea și săracile cam zboară, pentru că pungulițele acestea sunt micuțe. Cred că îmi trebuie ceva ori mai mare, ori ceva mai puternic. Așa că o să încerc să le mut în partea asta pe una din hârtiile pe care le-am făcut acum. Să vedem cum va fi. Cred că stau mai bine decât pe astea. Și aici o să bag altceva. O să văd unde mi este dosarul. Am toate aceste decupaje și acestea sunt decupate, cred, din câte îmi dau eu seama. Și vreau să le pun pe acestea deocamdată. Opa, am și chestii de Crăciun. Da, astea nu trebuie să fie aici. Cum au ajuns, nu știm. Tocmai de aceea vreau să le aranjez cât de cât. Așa că o să îmi iau o parte din ele și o să văd ce și cum pun. Aici am obiecte vase. Cred că aparatele acestea foto, telefoane, le pun aici. Mașinuțele o să le pun în partea asta să vedem dacă stau. Eu sper să stea. Nu, o să scot aparatele foto și o să le pun jos cu DVD-uri, CD-uri,
Ok. Asta o să-l pun tot aici. Aici animăluțe. Astea sunt prea mică e chestia aia. O să pun aici. Sau să pun așa în jos. Ok. Ok, l-am scos din dosarul acela negru pentru că nu vreau să le țin așa. Ăsta are elasticul acesta. Ăsta l-am luat de la prietenii cărții, cred că prin anii 90 când era și de atunci nu l-am folosit niciodată. Așa că acum mi-am găsit o întrebuințare. Și... Oh, să scot ăsta din priză că... Arată așa, nu le-am băgat pe toate, dar... oricum trebuie să fac multe chestii din astea. Să știți că foarte bine stă cu plastic din acesta de la pachetele acestea pentru stickere față de pungile acestea subțiri, nu. Acestea doar dacă sunt pe toată dimensiunea, eu știu, să fie ca un buzunar așa băgat și să vezi înăuntru, da. Dar acestea așa cum sunt îmi plac. Aici am pus păsări, aici cuvinte, diverse scrisuri, aici chestii pentru vopsit, aici chestii cu bani, pentru pictură, rame, aici obiecte mari și aici flori mari, deocamdată nu le am decât pe acestea. Aici oameni, astea am destul de multe și aici chestii pătrate pe care după aia o să văd dacă le folosesc ca și pătrate sau dacă le tai. Aici telefoane, flori, aparate foto și diverse aparate, aici inimioare, asta trebuia mai mare, dar asta este. Aici inimioare mai mari, aici aparate electrocasnice sau eu știu, care le folosim prin casă, animăluțe, flori croșetate sau din acestea de
danteluță. Aici pești. Aici chestii ca și animeurile așa desenate, flori, diverse imagini desenate. Aici alte pătrate, imagini pătrate, aici cărți. Iar acestea, sincer, mie nu prea îmi plac, pentru că aici măcar văd tot ce este, nu știu, tot ce e înăuntru, așa, în mare. Dar aici, dacă sunt obiecte micuțe, se pierd. Aici am zis că pun filme, aici chestii pe care le folosesc în bullet journal, diverse imagini, așa. Aici iar pătrate din acestea mari. Aici legume, fructe, aici coduri din acestea de bare și diverse cifre, obiecte, dar cred că acestea când voi mai face pagini din acestea cu folie din asta, o să le mut. Aici tot așa obiecte muzicale, dar cred că și pe astea le mut, că nu se vede nimic din ce e, nici nu știi ce e aici. Acum știu că sunt obiecte muzicale, dar mai încolo nu voi mai ști decât dacă scriu. Aici mașini, mâncare și vase de bucătărie, aici ațe și tot ce e pentru cusut. Și atât, deocamdată. Eu zic că am făcut destul de multe. O să le țin în chestia asta. Acum sper să nu cadă. Dar dacă aveți alte idei, eu sunt deschisă să aflu ce idei aveți. Oricum după cum ați văzut, tot acest dosar de făcut și din păcate am și chestii pe care nu le-am decupat și da, o să-mi ia o veșnicie să le fac, dar când o să le iau cu mine, o să le pun în chestia asta și cred că va fi cel mai bine pentru că nu vor ieși, nu le voi pierde, așa că va fi safe. Dar în ăsta o să le țin. Poate o să folosesc și dosarul acela cu multe folii, dar încă nu știu. Deocamdată până o să le fac, o să le țin aici. Acesta a fost metoda mea prin care îmi aranjez acele tăieturi din reviste. Sper să funcționeze, o să văd după un timp, o să-mi dau seama dacă va funcționa sau nu. Eu zic că va fi ok pentru că o să le văd, dar clar nu voi mai face cu hârtie. Paginile acestea nu le voi mai separa cu hârtii, ci doar cu folie din aceasta de la pachetele acestea. Așa că, dacă aveți, asta mi se pare mult mai groasă și mult mai rezistentă față de punguțele acelea. Da, deci dacă aveți chestii de-astea, nu le aruncați. Dacă vă e ok și cu hârtie, să puneți în loc de chestia asta transparentă, puteți folosi cartoanele acestea tot de la pachetele acestea cu stickere și diverse chestii. Acum, următorul vlog va fi Vlogmas și mă gândeam că tot astăzi o să vă arăt care sunt activitățile pe care le vom face, dar m-am gândit că totuși voi începe la Vlogmas, mai ales că în prima zi voi avea shopping haul și va fi un shopping haul foarte mare iar. Pentru că iară m-a luat valul, nu se poate și n-am fost la Jumbo, deci acolo cred că nici nu vreau să știu ce se va întâmpla. Dar, da, atunci o să pun și activitățile, o să decorăm și prima parte, prima zi din jurnal, pentru că tot atunci vreau să decorez în fiecare zi, să decorez cu voi, să și scriu, ca să fie tot tacmul complet, să-i zic așa. Ok, atunci ne vedem
pe data de 1, când va fi și Ziua Națională a României, dar ca și activitate pentru acea zi am mutat-o pe data de 2, ca să nu aglomerăm cu shopping haul-ul. Așa că în data de 2 voi avea o activitate legată de Ziua Națională a României. Știți ce aveți de făcut? Like, subscribe și noi ne vedem pe 1 decembrie cu primul vlog din Vlogmas. Weekend frumos!